Azi e mare sărbătoare, da, pentru mine e o zi mare, da. Dragilor, în acest început de noiembrie avem o surpriză nebună de bună care cu siguranță o va bucura pe omagiata noastră, doamna Elena Lenuța, așa cum o alintă prietenele ei și colegele de serviciu. În această seară mai sunt câteva secunde numărate până la 00:00, trecem în ziua de 2 noiembrie și eu am echipa pregătită aici, fetele, gălăgii, că noi suntem gălăgioase și mergem să-i facem cea mai memorabilă surpriză doamnei Elena, așa că haideți împreună cu noi! Din viața mea și dau la toată lumea să bea. Anii mei firare se duc, unul după altul repede pe rând. De la viață ce e mai frumos eu vreau să apuc. Anii mei firare se duc, unul după altul repede pe rând. De la viață ce e mai frumos eu vreau să apuc. Toți prietenii mei. Mulți ani, doamna Elena! Noi vrem să fim primii care vă surprind frumos și vă spun sincer la mulți ani. Sunteți o femeie extraordinară și meritați să fiți surprinsă în cel mai plăcut și în cel mai minunat mod. Eu sper că dumneavoastră dormiți și surpriza noastră a reușit, așa? Ne bucurăm tare mult, dar vreau să vă spun că această surpriză a fost pusă la cale de cele mai apropiate și dragi ființe sufletului dumneavoastră. Știți cine ne-a trimis pe noi în această oră târzie sau de vreme, cum să-i spunem? Pentru ca să fie primele care în această zi vă spun la mulți ani și vă urează din suflet să fiți fericită, să fiți iubită, să fiți adorată, să fiți respectată. Și noi împreună să cântăm mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Doamna Elena, permiteți-mi să vă transmit cele mai sincere și călduroase urări de bine, dar nu o să vă spun Elena, ci o să vă spun Lenuța. Așa cum vă spun, uite aceste fete care vă iubesc, care vă respectă și care pe lângă faptul că au așteptat această oră fixă să fie primele care să vă surprindă, ele vor să vă spună mulțumesc. Atunci când ne este persoana dragă în față, nouă ne este cu mult mai greu să ne exprimăm cuvintele, sentimentele, emoțiile. De aceea vreau să vă transmit eu, din partea lor, un mare mulțumesc pentru că faceți parte din viața lor. Pentru că zi de zi, atunci când veniți la servici, aduceți cu dumneavoastră zâmbetul, prietenia, omenia, cumsecădenia. Astăzi împliniți o vârstă frumoasă, 42 de ani, dintre care 15 i-ați dedicat mai mult grădiniței, Garofiței, care este în satul Bălăsinești. Pe lângă faptul că acasă sunteți o mamă extraordinară, o soție iubitoare, o femeie gospodină harnică, vă dedicați și acelor copii care la grădinițe zi de zi vă întâmpină cu brațele deschise și vin la dumneavoastră în brațe. Educați generații care mai apoi plec la școală și cu siguranță educația nu vine doar de acasă, dar și de la grădiniță, de la școală, de la toți oamenii care ne înconjoară. Dar sunt sigură că pe dumneavoastră vă înconjoară oameni minunați și prieteni, devotați și adevărați. Sunt aici de față aceste 3 fete și încă una, dar lipsește, doamna Tamara. Să știți că și ea este cu dumneavoastră astăzi cu sufletul, dacă nu este cu prezența, dar este și ea cea care astăzi se alătură la cele mai frumoase și sincere urări de bine. Cristina, Ruslana și doamna Tamara au și un mesaj pe care eu o să-l citesc și el sună în felul următor. Scumpa și draga noastră Lenuța, această zi este importantă atât pentru tine cât și pentru noi.
cei care te cunoaștem, iubim și respectăm. Astăzi, cu ocazia zilei tale de naștere, vrem din tot sufletul să-ți dorim cele mai sincere și frumoase urări de bine. Fii mereu la fel de gingașă, bună, feminină, frumoasă și fermecătoare. Binecuvântată, sănătoasă, fericită și iubită. Să domnească pacea și prosperitatea în casa și familia ta, iar inima să-ți fie mereu încălzită de dragostea celor dragi. Îți dorim să rămâi mereu specială pentru fiecare dintre noi, să crezi în tine și capacitățile tale și să-ți umpli viața cu vise, cu sărbători frumoase. Mereu să existe ocazia să-ți realizezi ceea ce ai în gând și să nu apară obstacole în calea împlinirii visurilor tale. Iar acest an nou din viața ta să-ți aducă multă bucurie și noroc în fiecare zi. Suntem fericite că avem alături o asemenea femeie precum ești tu și să știi că poți conta oricând pe noi și noi vom fi alături de tine ori de câte ori vei avea nevoie. Te iubim și te apreciem, Lenuța noastră! Și acum toate fetele vin și o sărut și o cuprind cu Lenuța lor. Haideți, fetele! Așa! Toți prietenii mei strigă la mulți ani. Eu vreau ca brațele dumneavoastră să fie mereu pline de flori și să poată duce doar flori. Aveți și o sticlă de vin spumant pe care să o deschideți în această seară și să cinstiți, să ciocniți de sănătatea dumneavoastră, de realizările anilor care au trecut și cu siguranță de cele mai frumoase care abia urmează să vină în viața dumneavoastră. Să aveți bucurii din partea fiicei, din partea băiatului, din partea soțului, să fiți respectată și adorată, să vă înconjoare oameni buni și minunați și fie ca tot ceea ce vă doriți dumneavoastră, tot ceea ce vă planificați să se întâmple lucruri frumoase în viața dumneavoastră. Sănătate și numai bine, să petreceți în această seară frumoasă, să întâmpinați ziua de mâine așa cum se cuvine, pentru că anii noștri din viața noastră trebuie întâmpinați frumos. Și alături cu oameni dragi, cu prieteni adevărați, mereu să vă susțină și să vă iubească. Eu vă spun sincer la mulți ani și fie ca bunul Dumnezeu să aibă grijă de dumneavoastră și de casa dumneavoastră. Înțeleg că vă ești frig, așa că nu vă mai țin mult. Lumea rea, așa-mi trăiesc eu viața. Eu fac după cum îmi cere inima și nu aplec capul la ce spune lumea rea. Toți prietenii mei strigă la mulți ani, la mulți ani. E ziua mea și vreau să bea toată lumea. Toți prietenii mei strigă la mulți ani, la mulți ani. E ziua mea și vreau să bea toată lumea. Azi e mai